Bun. Aici vom trece trupele, intervalul orar la ce oră sosește trupele agresorului. Da? De exemplu, să zicem, primul atac ajunge la ora 17 și 23 de minute. Da? Iar spinul nostru vrem să ajungă la ora 17, adică să intre după primul Nobel, unde de obicei primul Nobel se pun mai multe trupe decât față de al doilea și al treilea și al patrulea. Noi vom zice 23 și 0, 1. Că acum e foarte simplu să oricine poate da atacul la milisecundă, acele 500 de timp. La durată vom trece 3 ore la agresor și 10 minute. La noi vom trece o oră și 50. Da? Și aici vom trece la fel o oră și 50. Ok, vom da ok și acum ne arată ora de întoarcere, momentul dacă lansăm la această oră, la ora respectivă el se va întoarce. Foarte simplu cu acest lansator, da? De intervalul orar. Mie îmi redă deoarece acest clip este înregistrat la ora 9:50 și de aceea îmi indică faptul că va trebui lansat la 15:33 atacul dacă folosiți din acel sat, iar la ora 18:43 trebuie să-l retrageți. Dați întoarcerea trupelor în sat și atunci va intra după primul Nobel unde s-a aflat și de altfel majoritatea persoanelor folosesc primul Nobel pun cele mai multe trupe care sunt în sat, 3 sau chiar mai mult. Acestea fiind spuse, așa să facem un calcul pentru backtime, foarte simplu și rapid, doar trebuie să aveți un alt script și anume de identificarea atacurilor ca să știți exact în timp real la ce oră sosesc și puteți face calculul rapid, să vă ajutați de pe un alt sat eventual sau chiar de pe acel sat. Deci în momentul când nu dați ok aici, nu, dacă folosiți a doua rubrică se referă doar în momentul când folosiți trupele chiar din acel sat care este atacat. Dacă nu, de aici vom calcula în a treia rubrică cât faceți de la satul de unde vreți să trimiteți trupele sub formă de sprijin să intre de pe primul Nobel, după primul Nobel imediat. Acestea fiind spuse, vă urez succes în continuare la joc. Nu uitați, este un joc și tratați-l ca atare. La revedere!